Teodora Botuc este în fața Palatului Cotroceni, acolo unde și acum protestează zeci de pensionari. Bună ziua, Teodora! Bună ziua, Daniel! Bună ziua tuturor! Sunt într-adevăr și la această oră câteva zeci de pensionari aici în fața Palatului Cotroceni, deși aprobarea lor de a protesta s-a încheiat undeva în jurul orei 12. Oricum, astăzi nu s-a mai ținut cont de aprobări din moment ce, după cum ați putut vedea, oamenii au trecut din spatele gardului unde stăteau și au venit aici la intrare unde au forțat practic ușa. Acesta a fost și momentul în care s-au petrecut acele îmbrânceli pe care le-ați putut urmări între pensionari și jandarmi. De altfel, forțele de ordine au cerut întăriri de la 30 de jandarmi, cât erau la începutul protestului, s-au adunat în cele din urmă în jur de 200. Au fost și incidente, pentru că din cauza aglomerației, a îmbrâncelilor și a tensiunii de aici, câțiva bătrâni au avut nevoie de îngrijiri medicale, au căzut pur și simplu din picioare, iar unii dintre ei au fost luați de ambulanță și duși la spital. La un moment dat, unii dintre reprezentanții pensionarilor au reușit să intre la discuții, însă au ieșit nemulțumiți pentru că nu s-au întâlnit cu președintele, motiv pentru care liderii federațiilor spun că vor continua aceste proteste până când însuși Traian Băsescu le va asculta revendicările. Evident, cea mai mare problemă a lor rămâne teama că se vor trezi cu pensii diminuate cu 15%. Urmărim așadar evenimentele pentru a vedea care va fi evoluția lor. Dacă vreți să vedeți ce se va întâmpla de aici încolo, dacă oamenii rămân sau nu, dacă vor fi chemați sau nu la discuții, puteți să intrați pe site-ul www.știrile.pro.tv.ro, unde vom fi în direct.